De la Apia. Mă rog, bun. De la Nimigea venim înapoi și mergem la Ciuța. Nu știu ce se vorbește asta. De Bradea, ți-am zis, fișor fain, tatuat, la locul lui. La locul lui nu i-am văzut tatuajul, nu, trebuie să facem o poză și să o prezentăm în emisiune. 1979. Aici, șucar, hai, bărbat hotărât. Beton, îl chemăm în emisiune, îmi dai voie să-l aduc în emisiune, nu la mine, cum să fie, a fost la emisiune și eu la emisiunea 1. Nu, deci trebuie să înțelegi că eu nu mă bag în toate treburile, știi, din... După cum pareți, nu s-ar părea, da? În fine. Da. Mă rog. Adopțiunile de apă, se spune. Bun, acum de curs mai lipsea. Deci ți-a aruncat acoperământul. Nu, nu, o am în mână. Eu țin în mână, că nu mai poți să spui nimic, că totul interpretează domnul director. Bun. De acolo, de la Chiuza, unde Dumnezeu să meargă. Mergem în Cintereac. Mergem la domnul Bob. Ce ține? Au avut cel mai fain stand. Nu mă ține, că mă ține, deci pe mine mă ține nevasta de urechi când ajung acasă. Eu cred că nici nu mai trebuie să ajungi acasă, asta e altă parte. Așa. Au avut cel mai fain stand de prezentare la Târgu Meșteșugarilor. Foarte bine pus la punct. Se pus excepțional la punct standul și ei erau puși la punct super tare pe la ora 2, erau toți puși la rând. Eu am plecat la 12. Da, deci pe la ora 2 erau toți puși la rând. Clasa 1 aranjat, frumos, mă refer. Da, m-am înțeles, nu mă gândeam la altceva. Vino Veritas, nu? Super. Așa. Acolo ce vino Veritas? Acolo ne-a servit domnul deputat Radu Moldovan și vreau să spun, să știe tot poporul, ne-a servit cu o țuică cu propolis. Obiceiurile vechi mor greu. Obiceiurile vechi mor greu. Așa mai trebuie să vină unul să-ți dea bonuri și te duci să-ți iei chiloți. Nu, deci, unde am rămas? La Bob? Da. Hai să urcăm un pic încolo și ajungem pe Sopcast. Pe Sopcast. Da, unde ne urmăresc telespectatorii din toată lumea. Așa. Da. Și sunt și telespectatori din Șanț care ne urmăresc. Și din Șanț venim încoace să-i amintim pe toți care ne urmăresc pe Sopcast. Și până la urmă ajungem la Beclea. Unde, din păcate... Ar trebui să ne internăm amândoi. Deci fază reală, jur. Eram la TV Visa cu Getuța. Eram cu nevastă mea. Geta sunt Giorgiano, colegă de-a noastră, de la Bistrița, o salutăm, să rămână. Eram cu nevastă mea, Geta era cu prietenul, mergem să filmăm la zilele de Crăciun. Căutam terenul de fotbal. Vedem 3 oameni într-o curte, oprim lângă ei, vă sperați, nu știți unde e terenul de fotbal. Zice, ba da, mergeți înapoi, pe lângă primărie, pe lângă ANL-uri și ne vorbim o jumătate de oră, până la urmă ne explică Nicu Moldovan unde să ajungem. Și la casa unde oprisem, nu mă făceam puțin dreapta să ajungem spre teren. Și în momentul în care am făcut dreapta, unde erau oamenii în curte, scria Spitalul de Psihiatrie. Deci asta a fost chestia reală. Deci am puțin jumătate de oră. Ne-am întrebat 3 oameni. Oamenii ne-au răspuns. Noi ne-am luat după ei. Vă pus și apă în bazin. Nu, dacă suntem cu minți. Da. Ai meritat. Acolo aveam o cărămidă să fac. Ai meritat-o. Să-ți cânte un pic Jimi Hendrix la mitralieră, în fine. O trebuie să spun, din asta că să caute. Nu, pe tine te lăsăm spui. Eu vreau să cunosc prima dată zona, să știu cui mă adresez. Apoi eu îi spun eu de fiecare. De asta te-am invitat. Nu știu după ce. Cât timp mai avem din regie, dacă puteți să-mi spuneți? Că... 20 de minute. Nu e bună asta. Deci avem timp la dispoziție. Era să spun și acum. Nu, un pic, acum iar rău că... Da. Pui pe la farmă, nu ține. Nu, se blochează și ne oprit ăștia netul, nu s-a blocat. Opriți netul, vă rog mult, opriți netul. Nu vreau să asculte Metallica From Whom the Bell Tolls, sau pentru cine trag clopoțele mitică. Da, mă rog, asta e partea a doua. Bun, hai să-mi pun, să-mi o pun la valiera. Așa, bun. Mi-am pus-o. Nu mi-am pus-o.
Am pus-o pe lângă. Nu, continuă, hai. Așa. Deci am ajuns în Beclean, da? Am ajuns în Beclean, ne cazăm acolo unde ai spus pe dreapta și cred că ajungem. Cazează-te, nu, la Figa. Așa, mergem la Figa. Și ce facem Da, la Figa? mergem la Figa. Băi de nămol. Așa știu că se face. Cu pământul. Așa, să ne obișnuim cu pământul. Așa. Hai să lăsăm dracu muzica. Eu ți-am făcut deja semnul. Am închis aparatul meu. Tu nu ai de gând? Da, eu nu mă las influențat de către nimeni. Cacamaca. Facem o emisiune de audiție de pe net. Sponsor principal Nelu Boldea. Bun, hai să revenim la... Ce zici de criza financiară? O simt. Criza sau criza? Crispa o fac după sau în timp. O simt. Eu unul o simt, oamenii cred că o simt. Tu o simțești? Tu o simțești? Nu, că eu... El, da. Tu. Deci eu nu o simt. Nici nu vreau să vorbim de criză. Eu am zis că facem o emisiune destinsă, relaxantă, dar puneți-o tu. Eu am fost și sunt copil de bani gata. Deci pe la 16 ani mi-a zis mama, nu copile, de-azi gata cu banii. Așa că așa ești obișnuit. Diferență între criza de dinainte și criza actuală. Da. Singura diferență e că nu te mai gândești că ai stricat 1.000.000, te gândești că ai stricat 100 de lei. Și parcă sună mai rezonabil, mai de bun simț. Mă gândesc că avem o generație super faină care o să ne conducă, ăștia care și-au luat bacalaureatul cu brio. Mă gândesc că avem succesuri de reputat. Mă gândesc că the ducks come from the trucks. Please, trucks number 4. Așa. Mă gândesc că Boc are personalitatea unui herring congelat. Mă gândesc că Rusia o să se mute în România, că dacă ajunge Antonescu președinte, așa le-o trage la PSD și de îndoaie, ca în filmele cu Ciociolina, tădealea mama Edului. Dragi telespectatori, atâta de mult... Scuză-mă, Nelu, că vorbesc peste tine, chiar mă uit în ochii. Nu, stai pe scaun, lasă, vorbește pe scaun, nu vine peste mine, că nici genul meu și nici în primul rând înainte trebuie să mă spun. Dragi telespectatori, atâta de mult îmi pare de bine că e prima și ultima emisiune cu el. Nu o să-l mai vedeți la mine în emisiune. Ba, nu. O să-l vedeți în pamflet. O să vedeți niște pamflete foto în care o să apară. La finalul emisiunii veți vedea două calupuri de pamflet. Acolo, de săptămâna viitoare, Nelule, e bun. Emisiunea de astăzi, de fapt, a fost programată puțin mai repede, puțin cu vreo 2 ore. De săptămâna viitoare, însă, joia, de la ora 20, ora 8, ne vom reîntâlni. Astăzi am făcut și noi un pic mai repede, facem emisiunea, o să și ieșim un pic mai repede din emisie, încep meciuri, avem niște meciuri faine la televizor, el cu sunetul din laptop, vă rog. Sunt niște meciuri faine la televizor, joacă și steliștii de la 0, ce zici, Nelu? Steaua Mediaș 0-3, Steaua Schalke 0-4? Merge, e un microbist înfocat. Săptămâna viitoare voi avea lângă mine în studio pe unul dintre cei mai români dintre romi, dar în același timp cel mai rom dintre români. Că dacă tot veni vorba, Emil Nea Lecătuș va veni la N1 TV să povestim despre balurile țiganilor. Miercuri fiind programat unul dintre cele mai mari și cele mai vestite baluri din județ, balul de la Lechința, și o să încercăm să venim de acolo și cu imagini, fără vânătăi dacă se poate, și cu chef de joc. O să aducem imagini, sperăm să fie bine. Înainte de final, dragă Nelu, dacă îmi permiți, vreau să mulțumesc în special firmei Romana Tour pentru susținerea morală, mamei pentru zama cu care mă așteaptă, zama de păstăi, ia ce bună, domnului Nelu de la Bistrița care mi-a asigurat transportul, domnului Nelu... Nu, de la altă firmă, de Nelu de la Bistrița, domnului Nelu de la Năsăud pentru prezența lui în studioul lui, prima și ultima,
Domnului Nelu de la Beclean, nu știu cine e, dar trebuie să fie unul acolo. Pe care l-am întrebat eu pe unde e stadionul. Da, așa. Și să vă spun atâta, că cine în scaun șade trist, ori prost, ori comunist. Vă rugăm frumos, nu uitați să zâmbiți. Nu uitați să urmăriți în continuare N1 TV, vizitați www.gbnews.ro, mai găsiți pe acolo câte una alta, citiți Gazeta Bistriței. Și credeți-mă, e câte una alta. Este de văzut. Zâmbiți, dragii mei, că Mâine va fi rău. asta nu se știe niciodată. Zâmbetul și râsul, în afară de îngrășat, nu face nimic rău. Rog din regie materialul pregătit. Ne luăm la revedere până săptămâna viitoare pe acordurile domnului Nelu Boldea. Imnul romilor pentru mâine. Eu cam atât am avut de spus, mai mult nu pot de el. La revedere! Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, străbat la trap dintr-un cap în altul. Mi-am tunat căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo. Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, am cu mine pe cu mătru și cu natul. Mi-am vopsit căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo. Cu faitonul eu îmi caut o femeie să mă însor. Știu cum se face când celulă, am avut televizor. Am văzut cum se iubește bombonelul cu mătușa. Acum în fiecare miercuri huidu pupă găinușa. Poporul vrea să vadă circ la noapte, nimeni nu o să doarmă. Cu OTV-ul face rating, cu divorțul lui Prigoană. Și cetățanca Bașcuțanca îl face de rușini. În direct să afli țara că n-o prigonit-o bine. Întotdeauna e vina noastră, niciodată a muierii. Revenim după reclame cu crima din primăveri. Într-o zi l-a simțit șoarecele a îndrăznit și-a intrat în cortița în odei la Romanița. Da motanul aviator, l-a încolțit în dormitor și gelos l-a împușcat, dragi copii, direct în cap. Romanița bucuroasă că s-a terminat cu bine, se pupa într-o zi cu altul. Nu cu mine, nu cu mine! Cu faitonul meu mă plimb prin tățatul, străbat la trap dintr-un cap în altul. Mi-am tunat căruța și am transformat-o în Lamborghini Gallardo.